Bună ziua, bine v-am regăsit cu mare drag și în această parte a emisiunii noastre. Astăzi, la Fi Sănătos, vom discuta și despre cum vă puteți întreține sănătatea podoabei capilare. Dacă vă doriți cu adevărat un păr sănătos, experții sunt în platou. Alex, poți tu să-i prezinți. Exact. Astăzi, și pentru că am făcut eu o concluzie, așa, misiunea noastră de astăzi este dedicată special femeilor frumoase și noi vom continua pasul. O am alături de mine pe Luciana Spănu, este Raspunzel din Moldova? Prima dată aud acest termen. Raspunzel din Moldova? Rapunzel. Da. Iată, un termen nou pe care l-am învățat eu astăzi. O lungime a părului de 1 metru. Mie mi-a venit greu să cred. Aproximativ 1 metru. Despre cât este de complicat să îngrijești o asemenea podoabă capilară vom vorbi puțin mai târziu. Am revenit în platou. Vreau un pic să revin la tema cu Rapunzel, pentru că așa e corect să pronunț, nu Raspunzel. Să știți să nu căutați pe YouTube așa personaj, pentru că nu există Rapunzel, e un desen animat. Pentru că eu nu am fete acasă, de fapt, am un băiețel, nu se uită la asemenea desen animat. Eu, în schimb, în această pauză m-am uitat ce înseamnă sau cum arată Rapunzel. Nici de cum nu arată ca Luciana Spănu, are un păr atât de lung ca și ea. Dar la ea e blond, la tine e negru, e diferit un pic. Da, e diferit. Nu te superi când îți spune cineva Rapunzel de Moldova? Nu mă supăr, chiar e destul de haios și cumva faptul că am fost comparată cu un personaj, cu o fiică de prinț și prințesă, cumva îmi dă așa, o mai multă greutate. Și e o responsabilitate cumva aparte. Atunci când ai în spate o așa podoabă capilară și o comparație, deci cumva nu prea îndrăznești să apelezi la foarfică și să tai această podoabă. Eu cel puțin nu am curajul. Eu te rog dacă e posibil să te ridici în picioare. Vrem să arătăm părul lung, dacă e posibil. Sau așa cumva să se întoarcă. Așa. Să vedeți ce înseamnă un păr lung de aproximativ aproape 1 metru. Și vreau să vă fac încă o dată prezentările. Este vorba de Luciana Spănu, da, interpreta Luciana Spănu și hairstylista Doina Ciubotaru, care astăzi îi va aranja într-un timp record, da, o cosiță. Doina, cât e de complicat sau cât e de ușor să ai grijă de o asemenea podoabă capilară? Dacă fetele respectă toți pașii de îngrijire a părului, atunci nu este nimic dificil, ba din contra. Aș spune că este mult mai ușor să ai un păr lung decât să ai un păr scurt. Pentru că părul scurt necesită coafat el speli mai des pe la scurt. Da, exact. Da. Necesită să fie spălat mai des, pentru că este supus atingerii cu mâinile, da, plus că este coafat. Iar atunci când părul are surplus de stylinguri, se strică și calitatea acestuia. Pe când părul lung se spală mai rar. Da, necesită acolo un pic mai mult șampon și mai mult balsam, dar se spală mai rar, plus că la o necesitate de ieșire în oraș, l-ai prins într-o coadă și ai ieșit. Eu cred că Luciana ar putea să ne spună mai mult. Ia zi-ne tu. Eu sunt foarte bucuroasă atunci când am 2 mâini și în spate, pentru că ale mele 2 sunt insuficiente atunci când vine vorba de o pregătire pentru un eveniment sau pentru a ieși chiar la TV, de ce nu? Da. Și chiar astăzi am o plăcere enormă să te am pe tine în spate. Tocmai de... Da, și pe tine de asemenea, dar e un pic dificil din punct de vedere și fizic, pentru că din cauza lungimii obosesc foarte mult mâinile și atunci nu reușești să faci unele chestii cum ar reuși un hairstylist și cedezi, nu-ți iese. Eu abia exersez la împletituri ușoare, așa încât să pot cât de cât să-mi schimb imaginea, pentru că obosești de una și aceeași, obosești de păr lăsat pe spate, obosești de coc, obosești de cosiță, vrei un pic să ieși din zona ta de confort. Eu o să fiu pe post de asistent, dacă o să fie nevoie. La evenimentele la care tu ești chemată sau unde participi și mergi, cum de obicei îți aranjezi părul? Marea parte a evenimentelor încerc să beneficiez de serviciile unui hairstylist, dar atunci când sau evenimentele sunt peste hotare sau nu reușesc din insuficiență de timp,
atunci intru și într-o mică panică, uneori mare panică, pentru că vrei să arăți bine, vrei cel puțin măcar părul să arate frumos, să nu fie pufos, să arăți că ai ieșit 10 minute din baie. Pentru că și fetele care au păr mare cumva se inspiră de la tine și tu de la alte fete. Să știi că nu ești tu unica care are o cosiță atât de mare sau un păr atât de mare. Apropo, Doina, ca să pregătești o asemenea cofură, am văzut că pe mâna ta foarte rapid lucrurile au evoluat, dar noi voiam să arătăm câteva sfaturi, să ne oferi câteva sfaturi, de fapt, cum se aranjează corect. Asta o vom face puțin mai târziu, dar vom arăta pe pași, așa, pentru că să înțeleagă și cei de acasă, pentru că noi venim de fiecare dată cu sfaturi utile și mai ales că avem la dispoziție un hairstylist de nota 10. Vreau să vă reamintesc că alături de noi este Luciana Spânu, interpreta Luciana Spânu și Doina Ciubotaru, hairstylista care ne arată, ați văzut și în imagini paralel, atunci când ne-a arătat câteva din secretele ei, cum ar putea, de fapt, un păr lung să arate foarte frumos. Pentru cineva ar putea să fie o problemă, dar uitați că totul este frumos sau am putea să facem și o cofură foarte frumoasă. Apropo, și bărbații stau bine la acest capitol nou. Trend printre bărbați devine tot mai răspândit pe rețele de socializare. Cosiță împletită, iată cum aleg bărbații moderni să-și coafeze părul. Haideți să vă arăt acum repede cum arată expres coafura noastră. Realizată în 10 minute pentru cei de la Jurnal TV.